Și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi ne jucăm 99 Nights in the Forest. Total random, da, m-a apărut cum apare curcubeul. Dar ne jucăm total random. Suntem 5 din 5. Dacă o să mă mai vedeți prin vlogurile din weekend, nu în toate o să apară așa, dar dacă o să mă mai vedeți în poziții mai ciudate, vă rog eu să nu băgați de seama, sunt la bunici, eu mereu în weekend plec la bunici și de-aia nu prea am unde să filmez, că nu am loc acasă. Și de-aia stau în poziții de-astea mai ciudate, ok? Deci dacă nu vedeți fața atât de bine, acum sper că mă vedeți bine. Sper că da, o să văd eu la edit cum mă văd. Dacă nu mă vedeți, o să-mi cer scuze la edit. Eu nu știu cum mă vedeți în secunda asta, chiar nu știu. O să mă chinui și o să mă vedeți cât mai bine. Deci în ultima vreme eu sunt un nebunit după melodia aia. Al mi gatito mia, mia. Nu mai cântăm. Al mi gatito mia, mia. Al mi gatito mia, mia. Nu mai cântăm. Da, n-avem făcut tatăl strict. Voi în secunda asta. Nu uitați, am găsit tot copilul. Cum, Doamne, încă mă mai vede lupul ăla furisit? Ok. Nu uitați să dați și voi un like, share și subscribe, că ne ajută foarte mult. Pim. I have all problem. Nu, așa. Ne ajută foarte mult să facem videoclipuri mai performante. Mai ales vizionarea la videoclip. Deci, dacă vreți să facem videoclipuri mai performante, mai bune, să dați like, share, subscribe și să vă uitați la toate videoclipurile de pe canalul meu. Să le dați like. Facem level 4, 100%, 100 la 1000. Cât mai suntem pe server? 4. What? Ok. Pero sin que pero like me, like me. Eu mă la Casian Rebecca. Da, asta a fost ceva total random, nu mă întrebați. Eu, nimeni nimic, eu. Eu mă uit la Casian Rebecca. More. Ok, level 4. Fire Lich 100. The map has grown bigger. Ok, mapa s-a făcut mai mare. Cine nu știe jocurile, nu mai contează. Sper că avem și ceva mâncare la bază, că eu cam mor. Avem bundle, zăpadă. Copilul, primul copil găsit deja. Da. Aparent da. Nu știu noi acest morsel. Scrieți în comentarii, da, dacă vreți să fac și videoclipuri, gen, nu videoclipuri,
daily vloguri. Dacă vreți să fac daily vloguri, scrieți în comentarii. Pentru că eu mereu am avut în mine ideea asta de a face daily vloguri. Și oricum eu o să mai fac un canal. Deci vreau să-mi scrieți în comentarii, am o nedumerire. Să-mi scrieți în comentarii. Eu, oricum, vreau să-mi fac un canal cu Clara, da? Deci și mă gândesc eu așa în creierașul meu să-l fac de gaming sau de daily vloguri, pentru că nu știu ce ați vrea voi să vedeți. Și de asta zic, puteți să-mi scrieți în comentarii pe canalul meu și pe canalul ei. Ambele canale sunt funcționabile. Al Clarei mai puțin, dar puteți să scrieți ce vreți, cu ce vreți să facem, da? Pentru că oricum canalul acela va exista 100%, dar nu știm dacă să-l facem de gaming sau de daily vloguri, cum vreți. Sau dacă vreți și ne susțineți, poate facem unul și de gaming și de daily vloguri. Asta doar dacă ne susțineți. Dacă nu vedem acolo like-uri multe, nu mai facem nimica. Dar dacă voi dați like, dacă voi dați like, noi o să postăm. Dacă nu dați like, nu. Adică ba da, tot o să postăm, dar că... înțelegeți voi. Trebuie să vedem acolo susținerea maximă din partea voastră. Christmas tree. Uite un fiul canister. Este acesta sfârșit. She let the fire go. Is this the end of it now? No! Oh, no! No! What? I'm cooked, I'm rip, I'm cooked, I'm rip. Sunt și cooked. Bun. Nu știu unde mă duceam, Doamne. Apropo, eu până la ziua mea vreau să fac 1200 de abonați. Ceea ce într-un fel e imposibil, dar într-un fel nu. Întrebarea mea este, mă ajutați? Mă ajuți tu să fac 1200 de abonați până de ziua mea? Ce Doamne mai bagă în lemne? În foc. Ok. Mă ajutați? Spoiler, ziua mea este peste o lună. De azi. Asta e în 12, da? Că nu-s prost. Da, uite, scrie, mi-apare pe laptop, vineri 12 decembrie. De azi până pe 12 ianuarie, da, deci fix peste o lună, eu vreau să am 1200 de abonați. Dacă nu, mă supăr rău și nu mai fac nimic. S-a înțeles? Sper că da. Ok, bun, nu mai contează, ignorați ce zic, că sunt numai porcării. Mâncărică, hai să mâncăm o usărică. Nu mai contează nimic din ce zic, că zic numai porcării. We need a lemonade, they're fucking difficult. Coi leaf and in the feet got number.
Încă pe ei, n-am tarse. Stai că eu am uitat că-s pe vlog. Nu mă băgați de seamă. Spune, imaginați-vă că nu sunt aici. Vă rog. Nu mă băgați de seamă. Eu mereu uit că sunt pe vlog. În sfârșit tot bedul. Bun, mai avem pe și facem level maxim. Văd un punct acolo, nimic nu mai contează. And in the lemonade, fucking this face. Scopul meu este să ajung cât mai repede pe zona urșilor. Zona urșilor. Am ajuns pe zona urșilor. Nu mă băgați în seamă. Am ce credeam că e un lup ăla care face așa. Adică era o minge care făcea... Da, dacă o să mai dau cu șutul în voi dintr-o dată, nu vă speriați, am probleme de control. Mamă, deci de la old sec direct la giant sec am trecut, știți cum așa, next level imediat. Adică să vă dau cu șutul în voi, adică să fac asta. Dar dacă o să se mai întâmple chestia asta, nu mă băgați în seamă reflexele mele de ninja. Sunt alea. Fix aici s-a pus chestia aia cu... Bun. Ai vrem ce ne pică, ne mânești. Oil barrel, oil barrel, oil barrel. Nimic de zis. Mai e un ce stă aici. Deutz has died din nou, doamne! Dar nu mai contează. Deci, 12 minute filmăm. Oh my god, nu vine scriere așa ceva. Stați așa că trebuie să mă duc la foc. Am făcut roșii de rifle. Sper să nu mă vadă niciun lup. Exact ce spuneam și exact ce nu fac, fiindcă sunt un noob, asta e de zis. Și de recunoscut. Emotion. Și măcar eu nu știu ce zic. Ajutor, cred că am luat o razna. Doamne, iartă-mă, ce tot zic aici, nici eu nu știu, nu mă întrebați. Rândă 13. Hai cu lupul, ne dăm și pe first person. Vreau să văd unde explodează chestia asta. Pe aici, pe undeva a explodat. Doamne, cât de... Ce scheme. Ce scheme. Fix aici. Stați așa că trebuie să mă duc la foc. Deci țin minte direcția, da? Țineți voi minte că da, sunteți aici. Ok, bun, deci de acolo încolo. Ok. Fata aia are... Oleu!
Aceea este o navă activă. Ceea ce este bun de lutat. Dacă are laser cannon. Și nici trebuie să lutezi. Aș fi boss boșilor. Și Regan e bun. Mulțumesc și de Regan. Dar hai să vedem ce ești să nu mai vorbim. Regan! Am zis, vă mulțumesc. Și cu Reganul. Adică nu mă plâng. De faptul că e Regan. Regan. Primul meu Regan de pe planetă. Mă rog, nu e primul. Primul de pe contul ăsta. Dar nici de pe contul ăsta nu e primul. Doamne, s-a uitat Ursula fix prin sufletul meu, doamne. N-aș vrea să... Oil barrel! Wow! Puh. Ce mai e prost de atât nu putea să-mi pice, nu? Dar de ce doar 2 scaune? Jocule, mi-ai furat scaunele? Că nu e frumos. Da. E Ursula fix acolo e. Putea să fiu undeva mai departe. Am văzut, mă. Ursulache. Nu! Fugi! Fugi! Și cam acesta a fost vlogul. Îmi vine să mă dau capul de pereți în secunda asta, sper că știți. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și subscribe. Nu uitați că ați promis că fac până la ziua mea 1200 de abonați. Pa! Să vă țineți de cuvânt, că altfel nu întrolnesc degetele, dar în fine. Pa!